Atenție. Haideți să vedem cum a ajuns acest scandal, repet, să pună în pericol capacitatea de testare, de diagnosticare a, foarte corect spunea domnul Titus Corlățean mai devreme, a unui bastion în această bătălie inegală. Deci până, până la ora asta au fost 23, da. Până la momentul ăsta, da. Dar zilnic sunt, aveți zilnic avem și mai mult. 100. Okay. Este util aici. Aparatul? Da. Este util. Utilitatea containerului CT, achiziționat de Primăria Sectorului 1 și folosit de Matei Balș, cel mai mare institut național de boli infecțioase din țară, în diagnosticarea rapidă a pacienților COVID, nu poate fi pusă la îndoială. Zilnic, medicii consultă zeci de bolnavi, în cazul cărora examenul CT evidențiază leziuni specifice COVID, iar pacienții primesc imediat tratament de specialitate. Metoda a fost folosită cu succes în China la începutul pandemiei și a devenit rapid metoda de lucru și în institutul din București. Eu am văzut astăzi, cum spune românul cu ochii mei, că este eficient pentru ceea ce a fost luat. El a fost luat la rugămintea profesorului Adrian Străinu Cercel undeva prin luna martie, când încă ne aflam în stare de urgență, a acestui computer tomograf care are un soft special de depistare a COVID-ului în mai puțin de 3 minute printr-o scanare. El a fost achiziționat de către Primăria Sectorului 1 prin unitatea sa medicală speță Complexul Multifuncțional Caraiman. S-a încheiat un contract de comodat până la 30 decembrie 2020 cu Institutul Matei Balș, unde aici au considerat, nu eu, cei implicați că este locul. Nevoia era aici, unde mii de oameni vin zilnic din toată țara. Containerul CT poate face aproape 1000 de investigații pe zi, dacă ar exista specialiști care să lucreze 24 de ore din 24 cu pacienții care au nevoie de acest tip de testare. Utilitatea lui a fost recunoscută la vremea achiziționării chiar de conducerea Ministerului Sănătății. Am vorbit cu Ministrul Sănătății și l-am întrebat dacă astfel de CT ar fi bun de cumpărat pentru unul din spitalele noastre din România. La acel moment mi-a zis că trebuie să vorbești cu profesorul Străinu Cercel și dacă domnia sa vă spune să-l cumpărați, îl cumpărați. Dacă nu, nu. Am avut o discuție cu domnul primar astăzi, l-am pus în legătură cu domnul profesor Străinu Cercel. Pot efectua acele testări computer tomografice, există și un soft. Rămâne ca împreună cu corpul de specialiști să adopte și această metodă de screening. Acest computer tomograf mobil ne este deosebit de util pentru screening. În momentul în care pacientul cu COVID sau cu afectare de SARS-CoV-2 intră în institut, primul lucru pe care îl va face va trece pe lângă această unitate, îi va face investigația de rigoare, după care ajunge pe secție. Ce este important este că acest instrument ne dă o idee încă de la început încotro va merge pacientul din punct de vedere clinic, ceea ce ne scurtează foarte mult timpii de așteptare din punct de vedere al lor atitudinii terapeutice. Este un soft special care vine în ajutorul medicului în ceea ce privește diagnosul COVID. Deci el este un soft țintit pe așa ceva. Creat. Despre asta e vorba. Vedem mai bine leziunile pulmonare. După aproape o jumătate de an, funcționarea noului sistem este pe cale să se oprească. Surse din Primăria Sectorului 1 au declarat pentru Antena 3 că actualul primar și consilierii săi vor să mute containerul medical de la Institutul Matei Balș la Complexul Caraiman din subordinea administrației locale de sector, adică de la o unitate aflată în prima linie în lupta COVID, cu sute de pacienți în fiecare zi care au nevoie de acest test CT, la o unitate care nici nu face testări COVID și care are cel mult un pacient pe zi, cu recomandare de investigație imagistică. Se spune că acest CT trebuie întors la Caraiman, ceea ce la momentul ăsta nu este cazul aflându-ne într-o evoluție pandemică. Și se insistă ca acest CT să-și termine contractul de comodat la decembrie și din decembrie el să se întoarcă la Caraiman. Din punctul meu de vedere, spun că întoarcerea acestui CT la Caraiman, de fapt, este o întoarcere la începuturi. Eu cred că aici trebuie să rămână acest computer tomograf, aici este locul. E o luptă politică înaintea alegerilor parlamentare care vin, spun aceleași surse din administrația locală, doar că prețul îl plătesc oamenii cu viața lor.